Bună viselor, eu sunt Eli și astăzi ne dăm drept Ariana Grande pe Avachin. Vă rog, nu raportați acest clip. Ok, da? O să fie cringe clipul, vă zic de acum, pentru că asta e și ideea, dar bine. Ok, o să începe cu crearea contului și avatarului și totul. Am dat la maxim speed-ul, așa că vreau să vă arăt că să fac clipul mai lung, pentru că altfel n-aș avea ce să editez. Ok, dar nu știam ce culoare să pun, așa că am ales-o pe asta pentru că, da, maxilarul ăsta, pentru că toată lumea îl poartă, logic, ok. Ochii negri, eu vreau să-i pun pe ea de cristal, dar dacă nu aveam bani pentru aceea, i-am pus pe ăștia normali. So, da. Ok, am terminat și cu fățăul. Vrei manualul? Da, butonul vrea să se facă. Bine, nu contează. Mergem și facem XP. Ok, am făcut și levelul 1, acum avem toți banii pe care trebuie să cheltuim pe roche și pe perucă. Între timp am făcut și level 2, încă 500 de bani. La profil n-am știut ce animal să-i pun pentru că aveam doar pe ăsta, culoarea roz pentru că Ariana Grande. Poziții nu am cumpărat, so am pus una de începător. La hashtag am pus fanii mei pentru că Ari își iubește fanii oricum. La muzică pop pentru că ea cântă pop. Filme nu am știut ce să pun. La fel și la fashion și la hobby am pus cânta pentru că e cântăreață și presupun că asta îi place să facă. Și aici am pus că sunt reala Ariana, dar nu sunt. Ok, încă un pic de XP, nu mai strică. Și mergem și ne facem prieteni. Ok, ne căutăm prima victimă care o să fie Ana. Da, îmi pare rău, Ana, asta e. Da, în loc să scriu am scris să, se pare că sunt un șarpe. Ok, se pare că avem și prima persoană care ne sportă. I-am scris și aceste fete care este pro și evident că nu a răspuns, așa că degeaba am stat. Da, și îmi pare rău că clipul ăsta este editat super nașpa, în fine. I-am scris și Iuliei pentru că de ce nu și mare sincer mi-am luat. Ok, următoarea victimă va fi Alexandra și să vedem dacă răspunde. I-am scris direct bun, nu ne-am mai scris că sunt Ariana reală pentru că era cel mai probabil să nu răspundă direct, așa că i-am scris doar în bună. I-am scris acelui băiat pentru că vreau să îmi fac prieteni, ok? Ok, între timp mi-au răspuns și ei. Și le-am zis că sunt reala Ariana și rezultatul a fost foarte surprinzător. Ok, nu știu că dacă tipa asta face mișto de mine sau chiar crede că sunt Ariana, dar îmi pare foarte rău de ea. Și acest tip a crezut, de fapt mai mult a făcut mișto pentru că după ce am închis filmarea mi-a dat în friend, așa că... Și se pare că mai nou Ariana are concert în București, așa că... Da. Săraca fată, cred că m-a crezut, dar avem content pentru clipul următoare, așa că dacă vreți facem și partea a doua, să strângem
200 de like-uri putem. Ok, da, se pare că Ketchup era foarte încântat și mi-a mulțumit pentru bilet. Deși făcea mișto de mine, eu, pentru că și eu făceam mișto de el, așa că... Ok, am mai scris încă unei fete și mi-a răspuns, Doamne ajută, și după aceea am scris că sunt Ariana adevărata și da, nu am mai răspuns, am fost foarte tristă. Am încercat să o demenesc cu un compliment adresat papucilor ei, dar degeaba că tot nu a răspuns. Și între timp, cât așteptam să răspundă acea fată, prietena noastră cea mai bună a plecat și o să mergem pe ea și o să fim tare supărate și triste pentru că ne-a părăsit. Așa că am decis să dau un mesaj foarte dramatic și cu multe alintări, pentru că sunt Ariana Grande și îmi permit. Ok, se pare că a venit și fata aceasta, nu știu, nu are la prieteni, probabil a dat efectiv. Și uitați ce mesaj a dat. Da, no comment. Ok, și tot n-a răspuns, așa că nu ieșim. So, viselor, ăsta a fost clipul de genul cu Ariana Grande, primul la 200 de like-uri. Facem și următoarea parte. Știu că a fost editat cam nașpa și foarte neamuzant clipul, dar a fost primul meu clip de genul și promit că la partea de ori mă revanșez și o să fie foarte, foarte amuzant. Așa că dați like și ne vedem data viitoare. Vă pup! Pa!